Unde te-am adus, Emi? Emi, unde te-am adus? Egipt. La Egipt? Egipt. Hai în Samaria. Uite aici. Uite, tata. Tata. Come to Egypt, Habibi. Come to Egypt. For another lifestyle. Păi nu suntem noi golani. Ce să zici tu, mă? Îți place aici, Emi? Da. Aici e vară, băi, băieți și fete. Așa că puneți lumea pe telefon să scrieți un mesaj la băiatul și vă arată el cum se trăiește. Sau vă explică, de fapt.